Hai să vorbim de duelul ăla Euro fantastic. Ai plâns și tu la final? Că imaginea aia cu Oloroiu și cu Viorel Moldovan, nu? Da. Este de adevăr. Și dacă stai să analizezi așa poza aia, spune foarte multe. Așa, probabil un psiholog ne-ar ajuta și mai mult. Spune, nu știu, încărcătura aia care a fost la cea dublă. Emoția cu care se trăia fotbalul în momentul ăla. Presa care vedea cu totul și cu totul diferit față de cum este acum. Nu neapărat că nu o critic, dar era cu totul diferit. Scotea mai mult în evidență astfel de lucruri, de emoție, de, nu știu, pasiune, parcă vedeam mult mai multe lucruri de genul ăsta decât, nu știu, certurile și cancanurile. Bine, și toate. Bine, erau două echipe românești care luptau pentru o semifinală. Cu siguranță era ceva special, deci cu siguranță era ceva special pentru toată lumea, dar vreau să zic că mi-aș dori să reluăm și unele lucruri bune care se făceau în timpul ăla. Chiar dacă spun, bă, Ionuț, generația s-a autodus, s-au schimbat, așa este, dar parcă, nu știu, partea asta ne lipsește. Da, mai mare frustrarea că, de fapt, voi nici n-ați pierdut. Adică, ce a fost? 1-1 în Giulești? 1-1-0-0. Și 0-0, da, pe terenul Stelei. Glumele pe care le mai facem așa când ne mai vedem sau când mai întâlnesc diferiți suporteri de la Steaua sau de la alte echipe, bă, că v-au eliminat. Zic, băi, nu ne-a eliminat, elimina nimeni. A fost regulamentul. Regulamentul, cumva. Noi n-am pierdut. Deci, într-adevăr, noi rapid atunci am ieșit cu fruntea sus din această competiție și a fost așa, gândește-te că noi am avut un singur gol primit în acea campanie acasă și ăla a fost cu Steaua. Cum a fost vestiarul după eliminare? S-a plâns mult la meciul ăla, după meciul de pe Lia Manoliu, actualul Național Arena. S-a plâns mult pentru că, așa cum am spus, alea două săptămâni din momentul în care s-a tras la sorți și am auzit cu toții că o să jucăm împotriva Stelei, a fost o presiune incredibilă. Deci acele două săptămâni a fost așa, nu știu, oriunde mergeai, că mergeai la piață, că mergeai la magazin, că citeai ziarul, că deschideai știrile, totul era în jurul acestui meci. Și cumva s-au adunat foarte multe și ambițiile erau foarte mari și dorința de a merge mai departe, să fii tu și nu cealaltă și, în fine, rivalitatea care, bineînțeles, e foarte frumoasă până la un anumit punct, dar a fost o rivalitate frumoasă. Și acum, cu toată sinceritatea, v-ați uitat la returul de la Middlesbrough? Eu m-am uitat. Așa. Eu m-am uitat. Și da, nu pot să te-ai bucurat că puțin? Eram, zic, băi, na, cumva noi... Mă, tu îți dai seama că putea o echipă românească să ajungă într-o finală de cupă, da, europeană? Da, dar noi eram rivali. Deci, indiferent de ce era, ok, era echipă românească, era... Adică n-aveai cum să ții cu Steaua, nu? Mai ales normal, după ce voi elimina normal, pe voi. Normal, asta zic că noi eram rivali. Deci, indiferent, da, de ce a spune unul, nu, domne, echipă românească, nu există. Erai rival, te eliminase, normal că supărarea era mare. Și te-ai uitat la meciul cu Middlesbrough, 2-0 la un moment dat, 2-0, după ce era 1-0. Chiar avusesem antrenament și intrasem în bloc și la un moment dat s-a auzit bucurie că dătuse Dică, mi se pare, și nu mai scăpă. Zic, ai de capul meu, știi, și zic, până la urmă, la sfârșitul meciului ce e drept este că te gândești, băi, au 2-0, câștigă, ok, nu-ți convine ție ca rival, dar pe de-o parte zici, bă, asta este, știi, merge o echipă românească sau ok, dar la final, așa, ținând cont de cum s-a dus meciul, chiar îmi părea rău. Deci, indiferent de rivalitatea pe care o să, băi, îmi părea rău pentru că n-are cum să nu te atingă ceea ce au trăit viitorii mei colegi pe teren, știi? De asta mi s-a părut așa, zic, bă, nasol. Adică, cred că, așa cum am simțit noi la eliminarea cu ei, cred că au dublu decât am simțit noi.